Bună ziua, dragi balanțe! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Aceasta se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în balanță. Bun, să vedem despre ce este vorba pentru voi. La mulți ani tuturor balanțelor, mai ales că este luna în care marea majoritate a balanțelor își serbează ziua de naștere. Dragi balanțe, pentru voi această lună vine cu o îndemnare deosebită către voi la orice nivel. Vă îndeamnă energia lunii octombrie să vă acordați în primul rând importanță și atenție vouă și dorințelor, nevoilor voastre pentru parcursul lunii, cu mențiunea că este important să rămâneți prezenți și receptivi în viața de cuplu dacă sunteți deja într-o relație. În viața de cuplu pot apărea ușoare confuzii, mici neclarități, însă nimic de speriat. Mai spre sfârșitul lunii așa, pe partea de comunicare și nu numai, la orice nivel în ceea ce ține de viața voastră de cuplu, veți vedea realmente că se clarifică niște situații și se ridică niște blocaje care păreau să rămână acolo pentru totdeauna, dar situația se echilibrează și se stabilizează. Pentru cei care sunt singuri, vestea este bună. Poate apărea o șansă nouă să porniți o nouă relație, să intrați într-o nouă relație. De data aceasta, această energie vine către voi ca fiind una solidă și se prezintă ca fiind stabilă și de durată. Pe partea profesională, aici avem mici inconveniente, să le spunem, dar nu sunt inconveniente, ci ușoare hopuri. Pot apărea pe aici, colo, niște ușoare tensiuni și recomandarea este să fiți cât se poate de flexibili, cât se poate de îngăduitori, să nu intrați în niciun fel de conflict cu nimeni pentru a evita orice fel de lucru neplăcut sau neclar. Venus și Soarele vor începe pentru voi tranzitul în casa banilor, banilor câștigați de voi, a salariului și așa mai departe. Și tot aici, în această zonă, va avea loc pe 25 octombrie eclipsa de soare. Asta înseamnă că această casă pentru voi, sfera banilor, va fi așa sub lumina reflectorului și va fi activată cumva sub o formă sau alta. Fie vor veni către voi niște câștiguri noi, niște câștiguri neașteptate sau le puteți crește, le puteți mări, bugetul vostru se poate stabiliza, fie pentru unii dintre voi realmente apare o șansă ca din senin să vă schimbați la 180 de grade domeniul de activitate în care poate profesați actualmente. Una peste alta, octombrie este o lună foarte bună pentru voi, mai ales că voi sunteți răsfățații și vedetele în această perioadă și pe plan personal așa chiar vă susține în a vă acorda o atenție deosebită vouă, a vă acorda o atenție deosebită imaginii pe care o aveți, atât fizică cât și voi despre voi în oglindă și să vă odihniți mai mult. Poate veni octombrie așa, cumva în valuri energetic către voi și să nu vă simțiți epuizat. Dar lucrurile se prezintă foarte bine, cu cât mai calmi veți rămâne, cu atât mai productivi și mai liniștiți veți fi. Bun, să vedem acum și cărțile ce ne spun. Pentru relația de cuplu sau iubire, pentru bani și carieră și pentru sănătate. Înainte de a vedea cărțile, vreau o carte oracol ca să vedem care este energia, care este tema la care avem de lucrat în această lună sau ce este foarte important pentru voi aici. Să aveți încredere în intuiția voastră. Luna octombrie, dragilor, pentru că este și luna voastră, sunteți nativi în balanță, vine cu îndemnul să vă încredeți mai mult în intuiția voastră pentru că este prezentă și pentru că este foarte activă pe parcursul întregii luni. Aici avem un fluturaș care are culoarea verde
și mov și puțin albastru deschis, ceea ce înseamnă că orice mesaje am putea să primim, să le filtrăm prin sufletul nostru și să avem grijă și să ne încredem în intuiția noastră. În dragoste, foarte frumos, în dragoste, exact cum am menționat anterior, unii dintre voi vor avea ocazia să întâlnească pe cineva nou și de data aceasta relația să fie ce trebuie, să fie una de lungă durată, pe o bază solidă, consolidată ferm și consolidată pe niște principii morale și pe niște valori morale compatibile cu cele ale dumneavoastră. Steaua ne vorbește despre dorințele noastre, despre drumul nostru, despre faptul că suntem aliniați cu energia, cu fluxul organic al vieții, că suntem în armonie cu vibrația iubirii, iar dama de cupe vorbește aici despre o persoană stabilă, despre o persoană care are toate lucrurile sub control, are dispoziție către a susține partenerul de viață, are lucrurile așezate, este stabilă și financiar și emoțional și, nu știu, gospodar, gospodină de casă, cum vreți voi să îi mai spuneți. Pentru cei care sunteți deja într-o relație, atunci lucrurile vor fi echilibrate, partenerul vă va susține și veți vedea o mai mare disponibilitate din partea sa în a fi prezent efectiv în viața de familie și în a-și asuma responsabilitatea de partener. Ca semne astrologice aici avem toate semnele de pământ, Taur, Capricorn și Fecioară și Vărsătorul. Da, unii dintre voi veți elimina, așa cum am spus, se vor debloca spre sfârșitul lunii, undeva în data de 23 octombrie, veți vedea dintr-o dată că se luminează sfera cuplului, sfera relației și a familiei, și că se ridică blocaje, se face lumină în comunicare, apar clarificări, parcă dialogul este plin de armonie și de bucurie acolo. Cum spuneam, justiția, balanța, veți avea o lună susținută energetic de către energia balanței, de către luna voastră de naștere, pentru a trăi în armonie. Este o lună de armonie în cuplu pentru voi sau să vă liniștiți. Cei care sunteți singuri veți înțelege un sens al vieții, veți avea ocazia să vă orientați către voi, să aveți o mai mare grijă de voi, să vă răsfățați pe voi, de ce nu. Pentru doamnele care sunt mame singure, cumva relația cu copiii voștri să știți că este una solidă și de încredere și parcă vă vor lăsa așa în pace, să aveți și dumneavoastră timp mai mult pentru a trăi și pentru a respira, iar pentru cei care sunt singuri, cu siguranță poate apărea cineva aici care să se prezinte mai solid, mai stabil, mai de încredere și mai onorabil. În carieră aici, lucrurile aici pot fi destul de incerte, acele mici conflicte pot apărea din cauza că oamenii sunt mai emotivi așa, sau interpretează lucrurile greșit, sau poate manipulează sentimental pe șeful, pe șefa, dar una peste alta văd că aveți totuși un colectiv de oameni drăguți, de oameni sensibili, empatici, veți avea susținere să faceți lucrurile pe care vi le doriți, fie de la colegi, fie dacă veți avea nevoie de resurse financiare sau de orice pentru dumneavoastră, de la o energie feminină, fie de la mama, sora, o prietenă și așa mai departe. Există șansa ca persoana în dragoste despre care vă vorbeam să apară așa de nicăieri prin intermediul serviciului. Aici ca semne avem toate semnele de apă, Scorpion, Rac și Pești. Este o lună a frumosului, poate unii dintre voi lucrați în sfera aceasta a înfrumusețării sau a
terapiilor de orice nivel. În tot cazul, pe partea profesională, aici cărțile vă spun că este bine să aveți grijă la intuiția voastră, iată s-au aliniat și sub cartea aceasta, să vă folosiți foarte mult intuiția la serviciu și la locul de muncă și în orice cheltuială ați dori să faceți sau în orice ține de bugetul și de finanțele voastre în această lună. Și aici avem cartea Puterea și Regina de monede. Iată, se repetă cartea. Finanțele voastre vor fi stabile. Apare această nouă oportunitate. Poate să vă schimbați serviciul. Pentru doamne, să știți că văd aici ceva de genul academic, educatoare, învățătoare, poate, sau ceva legat de instituții, de catedră, de a fi didact, sau poate sunteți trainer, sau poate ghidați cumva, învățați pe cineva, nu trebuie să fiți neapărat profesori. Aveți puterea să depășiți dacă apar obstacole financiare și mai mult decât atât să le eliminați, să le faceți să lucreze în favoarea voastră. Aici mai avem semnele de Taur, semnele de Pământ, Taur, Fecioară și Capricorn, dar și un Leu. Pentru unii dintre voi puteți să primiți clar o promovare această lună. Iar în sănătate, iată, dați dovadă de o vitalitate foarte bună, s-ar putea să vă regăsiți într-o adunare, în ceva petreceri, pentru că vă simțiți bine sau pentru că vă doriți acest aspect. O mare dorință vi s-a îndeplinit, poate, sau vi se îndeplinește, vi se arată o soluție în ceea ce ține de, poate, problemele voastre medicale, poate dispar, poate vă vindecați, vă regenerați mai repede decât ați fi făcut-o în mod evident. Unii dintre voi probabil ați avut ceva provocări cu migrene, cu dureri de cap, cu amețeli. Toate lucrurile din nou se pot ameliora. Unii dintre voi poate aveți ceva probleme pe partea aceasta de cardiologie, dar lucrurile rămân sub control. Avem 3 de cupe și puterea aici, un leu și un rac. Sau poate aveți legătură cu cineva care vă susține în această direcție, din familie, dar pe partea de sănătate, provocări majore, adică ceva foarte important, nu se întrevede neapărat. Starea voastră de sănătate este în echilibru, este bine să vă odihniți în această lună și să evitați agitația. Iată, este o lună în care trebuie să vă ocupați de voi, de mintea voastră, de sufletul vostru, de liniștea voastră, de înfățișarea voastră, de tot ceea ce ține de voi și de sufletul vostru. De cap să aveți grijă, da? Să nu vă tulburați prea tare, să nu vă agitați prea tare, să nu vă supărați prea tare, tot ce ține de cap și de inimă. Că ajunge să aveți ușoare palpitații total gratuit și degeaba. Pentru sfera relațiilor voi lua aici o carte. Să gândiți prea mult, să gândiți și să vă răzgândiți așa, poate strica magia. Tocmai de aceea v-am spus și vă arată și cartea aceasta aici, că este bine în această lună să vă bazați pe intuiție. Voi sunteți Balanțe, semnul opus vouă este Berbecul. Berbecul acționează pe deplin, voi cântăriți foarte mult lucrurile, în timp ce Berbecul acționează și apoi gândește. No, bun, nu-i bine nici poate așa, nici poate așa, însă voi aveți poate tendința să amânați prea mult o acțiune, un răspuns, o decizie. Sunt convinsă că mă înțelegeți și că știți exact la ce mă refer și atunci luna octombrie este o ocazie și un prilej bun pentru voi să ieșiți un pic din sfera de confort și nici să vă duceți către cealaltă extremă, dar să rămâneți așa, să găsiți un punct, un numitor comun cu energia Berbecului și să aveți curaj, să fiți un pic exuberanți, să fiți un pic mai îndrăsneți și mai încrezători în propriile forțe și în propriul farmec și în propria carismă. Voi lua câte un simbol pentru fiecare dintre voi. Pentru fiecare sferă de aici.
relație, parcă serios câteodată mă amuz atât de tare, am spus bază solidă și de durată și a ieșit ancora. Exact așa, pentru cei care aveți o relație de cuplu, cu siguranță probabil că sunteți aici de ceva vreme în această relație și este important să revizuiți un picuț, să vă gândiți bine la valorile care există în instituția căsătoriei dacă sunteți căsătoriți, la ce vi se întâmplă vouă, ce trăiți, ce experimentați în relație, care este adevărul vostru, care este adevărul celuilalt și cum puteți conviețui într-o mai bună armonie împreună. Iar pentru cei care sunteți singuri, se va ivi această ocazie să cunoașteți pe cineva care se prezintă ca a fi un om bun, compatibil cu voi, energetic și exact așa cum aveți voi nevoie, de lungă durată și de încredere. În sfera carierei aici avem litera H. Pentru mine acest simbol înseamnă și echilibru, da? Ce dai aia primești. Dacă voi aveți aici încredere în intuiția voastră, cu siguranță reușiți să obțineți tot ceea ce aveți nevoie pe plan profesional și financiar în această lună. Chiar vă văd ca fiind parte dintr-un colectiv, pe voi vă simt ca fiind așa un arhetip empatic, nu știu pe cine captez astăzi energetic, dar sunteți inimoși, sunteți empatici, sunteți diplomați, nu vă place conflictul, evident că trebuie să ne uităm la întreaga harta astrologică acolo, dar ca energie, ca pornire, ca determinare, voi sunteți foarte diplomați. Și la sănătate avem frunza, avem abundența, avem împlinirea, adică nu suferiți de nimic poate cronic, poate mai complicat, ci ca tot omul de o mică durere de cap, de o durere de genunchi, lucruri, cum s-ar spune, absolut normale. Evident există și excepții, dar nu sunt specialist în medicină și nici, nu știu, medic, efectiv medic. Bun, mai iau o carte ca energie generală, așa, cadou pentru voi, că este ziua voastră. Ca sfat general, așa, integritatea, evident integritatea este calitatea voastră de bază a balanțelor și cartea aceasta spune așa. Adevărul vostru vine din onestitate și din suflet și în acest mod se manifestă iubirea prin fiecare acțiune pe care o luați. Practic, voi dacă pe interior sunteți frumoși și pe exterior sunteți la fel de frumoși. Cam despre asta este vorba aici în cartea aceasta, adică ce în gușă e și în căpușă, știți? Dar într-o formă foarte pozitivă. Adevărul și iubirea și frumusețea voastră se află în sufletul vostru și se transpune în exterior prin a fi o persoană integră, loială, cinstită și cu o morală, cu o doză de morală foarte ridicată. Voi sunteți foarte echilibrați și foarte diplomați, așa cum am menționat mai devreme. Să nu uitați, da, tema principală, să vă bazați pe intuiția voastră. Aici la sănătate, ca semne, avem, v-am spus, racul, leul, taurul și vărsătorul. Bun. Să aveți o lună octombrie minunată, să sărbătoriți frumos, să vă bucurați de viață, să vă răsfățați. Iată că aici este vorba de păr, de imagine, de frumusețe, de reflectorul este pe mine, de a-mi plăcea de mine și când mă văd în oglindă și când mă trezesc dimineața și în toate ipostazele și felurile, de a vă simți în forța voastră, de a fi carismatici și atrăgători luna aceasta. Multă sănătate vă doresc! La revedere!